Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaje are tarotul pentru tine în acest moment, dar și în viitorul apropiat, din momentul în care tu vezi această citire. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de analiză, te invit cu drag pe aplicația de tarot Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Bun, se pare că a început citirea. Avem Marele Preot, 6 de bâte, Asul de spade. O decizie aici care ține de eliberarea ta, văd. Poate să fie și un moment în care vrei să te pui pe tine pe primul loc, însă poate să fie și un moment în care îți conștientizezi valoarea. Văd aici un sfat important de la o persoană pe care o respecti foarte mult, da? Însă ce mai văd aici este și o hotărâre privind oficializarea unei relații. Marele Preot poate să însemne și o conexiune cu zodia Taur. De asemenea, ce văd aici este că unii dintre voi poate chiar sunteți foarte respectați de către oamenii din jur, tocmai pentru sfaturile pe care le oferiți. Avem 9 de monede în plan personal, deci poate sunt niște lucruri aici care sunt ascunse, dar pe de altă parte, ce simt eu e că ești într-un moment în care îți dorești multă liniște, da? Ți-ai conștientizat valoarea, vrei să te simți bine, vrei confort. Poate să fie aici și o perioadă în care te gândești, poate să-ți cumperi lucruri pentru sufletul tău. Dar văd aici și o discuție legată de bani. Apoi avem Asul de monede, care înseamnă o dovadă fizică palpabilă pe care cineva ți-o oferă, și tot Asul de monede poate să însemne și un nou loc în care mergi. Poate să însemne de asemenea și o dovadă pe care cineva ți-o oferă. Dar eu văd clar aici o energie de noi începuturi. Hai să vedem 9 de monede ce zice. Regele de monede, 7 de spade, 5 de bâte, magicianul. Da, o legătură pentru unii cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Poate ești pus pe gânduri în legătură cu un bărbat mai tradiționalist din fire. Este un bărbat stabil financiar, dar și un bărbat căruia îi place foarte mult lumea asta fizică, cumva are niște plăceri, da, care țin de bani, de mâncare. Dar bărbatul ăsta, ce văd eu aici, e că minte, da? Fie îți creează ție agitație, și aici este o problemă legată de încredere, fie pentru unii poate situația aceasta să aibă legătură cu o persoană care chiar minte, da? Care chiar joacă cumva la două capete. Cineva care ți ascunde o decizie poate legată de bani. Hai să vedem Asul de monede. 10 de monede, 9 de monede. Poate cineva care îți oferă un cadou, sau poate să însemne și faptul că îți găsești liniștea și pacea în casa ta, în familia ta. Te mai văd aici înconjurat de un grup de oameni. Este un grup de oameni foarte drag sufletului tău. Opt de spade. Poate să fie pentru unii un oarecare blocaj aici, da? Poate e cineva care îți mărturisește că se află într-o perioadă complicată, se află într-un blocaj, poate are o oarecare obsesie. Dar văd aici niște vești surprinzătoare pentru tine. Hai să vedem, avem moartea, deci un moment în care, uite, treci printr-o transformare, fie din punct de vedere profesional, fie financiar, dar pentru alții simt eu aici că este un moment de ușurare, un moment de eliberare. Unii poate aveți o legătură cu zodia Scorpion, dar ce mi se pare interesant e că e clar aici o transformare puternică apare. 3 de spade, da? Ceva ce nu place, ceva ce nu convine. 3 de spade poate să însemne și o persoană care nu este deschisă aici în fața acestor schimbări. Hai să vedem ce e cu schimbarea. Uite, are legătură cu o așteptare mare în care ești pus, dar poate avea legătură de asemenea și cu o sumă de bani. Poate o moștenire.
Uite, pajul de monede. Acest nou început presupune să iei lucrurile încet și sigur. Poate ești într-un moment în care revizuiești, reanalizezi puțin ce s-a întâmplat până acum în proiectul respectiv, în situația respectivă. Trei de spade a venit clarificat cu un cavaler de cupe, 8 de monede, 3 de spade. Ei, pentru unii poate să fie aici și o persoană cu inima frântă care vine către tine fie să-i oferi un ajutor financiar, fie profesional. Pentru unii mai simt aici că viața privată este foarte conectată cu cea profesională. E ca și cum e un moment aici în care unii dintre voi parcă lucrați pe pilot automat. Mai vreau o carte. Judecata 7 de bâte. Deci foarte mult curaj pe care îl ai aici, dar poate să însemne și o veste mare care apare pentru sufletul tău. Poate ai așteptat mult timp această veste. Asul de bâte și este un nou mod de a acționa. E ceva ce pe de o parte îți creează și entuziasm. Doar că eu așa simt că unii dintre voi parcă nu sunteți foarte deschiși în fața unei schimbări. Surpriza, judecata și 10 de monede. Surpriza are legătură cu cineva care ți intră în casă. Este cineva care vrea să te revadă, vrea să-ți dea o veste. Dar surpriza poate avea legătură și cu o decizie mare legată de ideea de familie, casă, stabilitate. Poate are legătură și cu o voce puternică pe care o ai într-un cerc de prieteni din care faci parte. Dar eu așa văd, da, e un fel de hotărâre aici foarte mare, care poate să țină și de casă, familie. 3 de cupe, deci e o bucurie mică, o celebrare. Cinci de cupe, 2 de cupe. Na. Unii e ca și cum, nu știu, aflați de o petrecere sau aflați de un triunghi amoros, aflați o veste aici care este eliberatoare, dar care e posibil să nu placă. Da? Văd aici niște regrete, de asemenea, pe care cineva le are. Uite, văd o persoană puțin mai impulsivă, da? Cineva care e trist sau tristă sau se simte abandonat, abandonată. Șase de cupe, pajul de bâte, 10 de cupe. Deci poate avea legătură aici cu un suflet pereche, dar poate avea legătură și cu o veste de suflet pe care o persoană dragă ție ți-o oferă. Pentru unii poate să însemne și un adevăr pe care îl aflați din trecut. Cumva ceva ce s-a întâmplat în trecut și care acum este dezvăluit. Șapte de cupe. Poate surpriza are legătură cu cineva care are mai multe opțiuni sau surpriza poate să vină într-un moment în care cineva nu este conectat foarte mult cu realitatea. Da? Un turn aici, deci poate să însemne o rupere a unei relații. Poate să însemne și un adevăr care este la suprafață. Hai să vedem ce spune și tarotul meu în legătură cu surpriza. O veste onorabilă, o veste bună și ești lăudat, onorat. Deci surpriza are legătură cu o veste oficială. Este o veste în care totuși tu ești bine susținut. Da? Poate tu n-ai legătură, da, cu tristețea acestei persoane. Pentru unii v-am zis, e ca și cum vine cineva către voi, vă dă o veste, vă povestește despre o problemă prin care trece, dar eu văd aici că totuși este o veste bună pentru tine. Da?
Și avem bărbat în vârstă, boală, gelozie și proces și judecată. Fie este o persoană geloasă aici, fie este cineva care a obosit într-o anumită situație. Persoană vicleană și noutăți plăcute. Deci, poate tu aici afli niște vești eliberatoare în legătură cu o persoană vicleană. Avem lacrimi, piedici și un noroc mare. Persoană lăcrimată care are niște piedici, dar piedicile astea sunt norocoase. Sau e cineva care riscă foarte mult. Avem proces și judecată, cineva dorește să te revadă. Ei, surpriza aici poate avea legătură cu cineva care vrea să revină în viața ta sau cineva care vrea să te revadă pentru a-ți da o veste. Surpriza, pasiune, chimie, suflet pereche, relație și o relație deschisă, o relație fără angajamente. Poate e cineva aici care îți propune o relație deschisă. Unii poate aflați despre o problemă într-un cuplu. Sau, știu eu, doi oameni care ba se întâlnesc, ba se despart. Avem aici bârfe, discuții și copil, inocență, distracție. Deci, unii o să auziți aici de o veste care fie apare la o zi mare, la o zi sfântă, fie este o veste care ține de o petrecere, de o reuniune, o întâlnire, ceva este aici. Sau pentru unii poate avea legătură cu un copil. Avem o persoană cu uniformă, un blocaj, destin și triunghi, alegere. Deci, cumva, este o persoană aici, fie cu uniformă, fie este o persoană care are totul foarte bine organizat. Simt eu că poate să fie energia acestui rege de monede, da? Care cumva e puțin mai încăpățânat din fire. Și tocmai aici este despre un blocaj pe care omul ăsta îl are în a face o alegere de destin. Da? Sau e ca și cum îi se blochează această dualitate, îi se blochează ceva anume și este pus în fața unei decizii. Este pus în fața faptului împlinit, acest om. Și avem mesaje, apeluri telefonice. Hai să vedem ce spune acest oracol. Niște vești bune, o persoană puternică, deci e cineva foarte puternic aici care îți dă niște vești importante pentru sufletul tău. Schimbare, ciclu și ceva ce se mișcă încet. Protecție. Parcă e cineva aici care te ia ușor, nici nu știe cum să-ți spună, nu știe cum să abordeze situația, nu știe cum anume să îți povestească despre această situație. Poate este o persoană mai lentă din fire. Avem supărare, femeie, alegere, indecizie. Supărare, femeie și pace, liniște. Uite, vestea asta, poate inițial nu o să-ți placă, dar cert este că ți aduce liniștea și pacea. Asta văd clar. Să vedem ce zic îngerii romantici. Avem exprimă-ți iubirea, mergi și fă acele gesturi romantice, pasiune și iubire adevărată. Unii poate auziți de un cuplu din jurul vostru care
exista de mult timp și nu știați. Dar uite, avem aici o nouă iubire sau o nouă persoană, un nou mod de a acționa. Atenție la steagurile roșii. Deci atenție la semnele pe care Universul ți le oferă în legătură cu această relație. Da? În legătură cu ideea de căsătorie, din nou, în legătură cu ideea de stabilitate, în legătură cu ideea de relație serioasă. Avem un flirt aici. Ok, hai să vedem ce zice și oracolul ăsta. Avem elementul apă cu mesajul realizarea dorințelor. În spatele tău gelozie, comunicare, dualitate, zodia Gemeni, noroc, inițiala U. Deci este o discuție aici pe care o vei avea. Apoi avem libertate cu mesajul spirit, karmă, inițiala K, relație, căsătorie, asteroidul Juno și ultimul mesaj e tranziție, schimbare, zodia Scorpion. Deci, dragilor, eu cred aici că e vorba de o discuție surprinzătoare prin care cineva e sincer, dar văd eu clar o schimbare, repet, în ideea de relație, căsătorie, în ideea de stabilitate. Clar aici că ceva o să aflați. V-am zis, pentru unii pur și simplu, poate, nu știu, vine o prietenă la voi și vă povestește despre o problemă prin care trece. Pentru alții e vorba de relația voastră, da? Care, uite, acum se pot lua niște decizii mari. N-am mai luat de mult cărți de aici. Hai să vedem. Avem așa, te-am iubit mai mult ca orice pe lume. Încerc să te fac gelos pentru a crede că sunt bine fără tine. Mă doare tot ce s-a întâmplat. Aș vrea să pot da timpul înapoi, fericirea mea a rămas la tine. Poate să fie cineva care are niște regrete. Dar e clar un adevăr. Nu te pot uita. Mi-ai făcut prea mult rău și nu pot să te iert. Deci e cineva aici care are regrete, dar în același timp îi vine foarte greu să ierte, îi vine foarte greu să treacă peste. Simt că m-ai uitat și asta doare al naibii de tare. Am renunțat atunci când te-am văzut cu altcineva. Doar că e cineva care îți zice că aș vrea totuși să-ți pot vorbi măcar câteva clipe. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru prezență, te îmbrățișez cu drag, sper din suflet să-ți fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.